Hai, se arată în de cum joci. Ah. Hai. Tu. Asta iar nu joacă. Dă-și-i de cap. Da, am înțeles. Așa, mă. Hai că te filmezi aici, ia să joacă. Arată-i, mă, nu știi cum să joci. Bine, nu te pune cu mine. Normal, mă, dar tu ești bun, mă. Arată-mi, dă-i. Ai văzut, bravo, e. Na, uite așa. Fă-i cu mâna, mă, ca să știi cine mă mult. Așa, mă. Ha. Și acum Aliana? Da, hai, stai așa. Ha. Hai, te ieși și joacă acolo. Dă-i cap, omoară. Da. Omoară ca să-i arăți ce bun ești. Așa, mă, bravo, măi, de să te pup, măi. Vino încoace. Bravo. Uite, așa, măi, să vadă, mă, cine ia de, mă. Hai, mai omoară așa acum, așa, gata. Da? Da. Ha. Nimeni nu se pune cu mine. Absolut. Dă-i, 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 dă-i. Nu-i nimica. Ha. Ce? Hai mai fără, da, să facem închid. Hai, că el joacă cu tine copil de 5 ani, ăsta la colț. El nu știe să vină pe tine. Hai, omoară-l acum. Să vadă ce bun ești tu. Hai, dă-i. Bravo, mă. Bravo. Fă-i cu mâna aia de să te vadă. Așa.